Bine v-am găsit în această frumoasă zi de duminică, 29 martie 2026. Hai să vedem cum putem folosi euro tokenizat, dolarul tokenizat, leul românesc tokenizat monedaron și leul moldovenesc tokenizat moneda, o replică sintetică a leului moldovenesc. Pentru asta intrăm în MetaMask. Aici, înainte, te puteai conecta la Web3, dar cum cu acest dispozitiv am creat prin MetaMask, am cerut cardul MetaMask, da? Aici acum am 2,13 €. Avem aici unde putem administra limita. Da? Și am ales dolarul în rețeaua bază pentru că e mult mai ieftin. Tranzacțiile sunt de 1 centimă, da? Și pentru că avem aici tranzacții foarte scumpe, o să vă arăt, spre exemplu, ce se întâmplă dacă iau euro din rețeaua Ethereum și vreau să încarc în rețeaua baze USDC. Prima variantă era adică ți oferea cardul direct MUSD, care e dolarul creat de MetaMask, da? E bine, să vedem ce se întâmplă în momentul în care vreau să schimb euro pe dolari. Euro din Ethereum pe USDC de Circle. Spre exemplu aici îmi spune că am o deslizare de 2%, asta poate fi modificată la 0,5%, dar îmi iau un comision de 2,61 de euro, da? Pe lângă aceasta rupe prețul un 0,71%. Ei bine, pentru a evita, de exemplu, chiar și dolarul, dacă îl fac, automat îmi ia 4 cenți. La fel trebuie să modific slippage și totuși tariful este de 2,28 €, enorm, da? Pentru astfel de tranzacție, pentru a-mi încărca cardul. Ei bine, da? Atunci, am descărcat euro, da? În care schimb pe dolar și aici am 3 cenți, da? În schimb, îmi apare o diferență în faptul că în loc de $1 și 15 cenți, să vedem cât e euro-dolar. Deci 1,15 îmi dă doar 1,1380, nici 1,14, da? Atunci, schimbăm aici pe dolari. Dolarul în momentul acesta nu se vede. Aici am leu. Hai să vedem.
USD. Acesta este în rețeaua Ethereum. Și acum, cum nu au fost tranzacții, nu apare. Ba da, apare. Cu dolarul creat în rețeaua de baze. Și aici vedem că îmi ia totuși, deci tariful de rețea este de 2 cenți, da? Reducem procentajul de deviere la 0,5% și atunci îmi ia 3 cenți. Deci totuși îmi ia 3 cenți, da? Și convertibilitatea este aceasta. Nu mă pot conecta la Uniswap prin faptul că la exchange tip Web3, pentru că aici, spre exemplu, de când am cerut tarjeta, da? Mi-a dispărut codul de scanare, adică iconul pentru scanare pentru conexiune Web3. Vedeți, nu mai apare. Da? Pentru că mi-a dat cardul. Aici am 2 euro și 13 cenți. Deci, dacă vreau să mă conectez și aleg MetaMask, pot să aștept mult și bine că nu se va întâmpla nimic. Da? Atunci, degeaba încerc, pentru că nu mă lasă. Da? Deci pot să stau mult și bine. Dacă îți descarci același cont în alt dispozitiv mobil, automat poți intra în Uniswap fără nicio problemă și atunci faci schimbul acolo. Ei, cum nu ne lasă, atunci folosim butonul acesta de schimb, Canhear, pune la mine. Vedeți că vă dă automat MUSD, dar eu am ales pentru card USDC, da? Și schimb atunci MUSD. Nu, asta e în rețeaua de Ethereum. Schimb în rețeaua baze, da? Cu USDC. Iar aici pot să pun USDC deci pot să pun USD-ul care l-am, acesta, da? Aici am 1.200.000 de dolari. Hai să punem 5 dolari să vedem. Deci îmi dă 4,93. Da? Deci dacă pui 1 dolar îmi dă 98,621. Da? Hai să punem 5 dolari să vedem dacă putem încărca cardul unde aveam 2 euro și ceva. Hai să vedem. E confirmat. Aici trebuie să-mi apară USDC Coin, rețeaua de
Deci, acum am pe card $6.40, da? 6,40 €, da? Deci, cu dolarul am încărcat. Hai să vedem cu euro. Cu euro. Deci am $6.40. Hai să vedem dacă pot să încarc cu euro. Alegem tot așa rețeaua. Deci intrăm în rețeaua baze. Alegem euro. Și USDC. Mai puțin. Rețeaua baze USDC. Să nu ne încurcăm. Aici. Da? Și punem aici. Vedem că ne ia 3 centime și ne ia 1 cent. Bine. Hai să punem 5 euro și ne va da $5.63. Să vedem dacă se încarcă cardul. Am uitat să trec slippage 0,5%. Da? Aici se vede clar că acum avem 11,28 euro, $13, da? Și dacă ne uităm la card, vedem că s-a multiplicat la 11,28 euro. Hai să vedem cu RON, cu leul românesc, da? Aici avem 5.200.000 de RON, da? Hai să încărcăm cardul, unde acum avem 11,28 euro, da? Cu RON. Alegem din nou în rețeaua baze, care este dolarul USDC de cicle. Și aici alegem din rețeaua baze RON, da? De exemplu, vedem că acum voi modifica slippage-ul la 0,5. Aici se vede că pe un RON îmi dă 0,21 de cenți, aproape 0,22 de cenți, de 0,21928. Hai să vedem 50 de RON, da? Sau putem să punem aici 40 de RON. $30 de RON, $5. 6,31 de dolari, 5,47 €, da? Facem schimbul. Și e confirmat. Și acum ne uităm aici și vedem că a urcat la 16,75 de RON, da? Deci avem acum 16,75 de RON. Da? Ei bine, ce facem acum? Hai să verificăm. Eu am pus limită de aici la administrar limite. Am pus accesul complet, da? Confirmăm. Puteam să aleg limită de cheltuială, da? Ei bine, acum mergem la leul moldovenesc. Ce se întâmplă cu leul moldovenesc? Cum e nou creat, nu mi-apare aici, dar îl găsim
Îl găsim aici mai jos. Aici e. Aici am 10 milioane. Da? Și nu apare valoarea pentru că nu sunt încă suficiente tranzacții. Dar, hai să vedem. Alegem din nou. Prima dată, hai să vă arăt cardul. Deci acum avem 16,75 euro. Hai să facem schimbul, să alegem iară USDC în rețeaua base. Rețeaua bază a fost creată de Coinbase, blockchain. Aici alegem USDC și aici alegem leu, care este în rețeaua bazei. A fost aleasă rețeaua pentru costurile mici. Aici vedem leul, că un leu este aproximativ 0,05634 USDC. Alegem slippage, doar 0,5. Ne ia 4 cenți, da? Și facem, spre exemplu, 100 de leu, da? Vedeți că nu apare 0, apare 0 euro. În schimb, în dolari îți dă 4,88 dolari, da? Ei bine, aveam 16 euro și ceva pe card, acum trimitem leu, da? Verificăm aici că a crescut la 24,97 dolari, aproximativ 21,63 de euro. Ne uităm la card și vedem că am încărcat cardul cu leul moldovenesc, cu leu, da? În video următor vom face plata cu acest leu, ok? Cu acest card. Deci, care este ideea? Poți să trimiți pe MetaMask utilizând euro, utilizând dolarul, utilizând în rețea blockchain euro. Vedeți că valoarea este puțin diferită, dar foarte puțin. Când vor fi tranzacții mai multe, se va regla singură. Iar aici avem RON-ul, avem dolarul, care v-am spus că nici acesta nu se vede, dar l-am folosit. Când sunt tranzacții puțin dispare, deci aici avem dolarul, aici, vedeți, am avut 1.200.000 de dolari și acum am 1.199.995, pentru că 5 dolari am schimbat. Și aici avem leul moldovenesc digital, care înainte aveam 10 milioane, iar acum am 9.999.999. Da? Deci asta e. Deci chiar dacă nu apare valoarea la dolar și la leul moldovenesc, se poate tranzacționa. Da? Care este ideea? Dacă doriți să utilizați euro, dolarul creat de către DeFi Bitspar BPK, puteți să îi găsiți în Uniswap. Vă pot proporționa adresa contractelor pentru a vă descărca în MetaMask euro, dolar, RON
Leum, da? Și aici, odată ce v-ați creat contul pe MetaMask, puteți să vă cereți cardul, dar vă recomand ca înainte de a cere cardul să folosiți un dispozitiv aparte cu același cont de MetaMask. De ce? Pentru că în momentul în care vrei să folosești în Uniswap pentru a cumpăra euro, dolari, RON, Leum, leul moldovenesc sintetic, tokenizat, da? Nu vă va lăsa să vă conectați. Vi se va întâmpla exact ca și mie. Va gândi și nu va apare conexiunea. Am același cont pe Trust Wallet. Deci pot să aleg conexiunea pe Trust Wallet. Și în momentul acela mă trimite direct la Trust Wallet, da? Deci asta e mult mai rapid, da? Și pe MetaMask funcționează, dar în momentul în care cereți ce se întâmplă? Că tranzacțiile care le faceți în România, în Moldova, vă va costa centime și nu vă va costa acel 5-10%, mai ales pentru Republica Moldova. Acei bani 5-10% în fiecare lună, într-un an de zile, e foarte mult. E un 5-10% din tot ce trimiteți voi într-un an de zile. Acei bani ajung la familiile voastre, la prietenii voștri, la soția voastră și intră în economia Republicii Moldova. Acei bani vor contribui la PIB, la produs intern brut, va crește bunăstarea socială și nu vor rămâne pentru a-i folosi băncile la care plătiți comisioane.